Deși bombardamentele rusești țintesc infrastructura energetică și Kievul, purtătorul de cuvânt al Kremlinului susține cu cinism că nu a fost lovită capitala și că Ucraina poate pune capăt suferinței dacă îndeplinește cererile Rusiei. Rachetele rusești trase ieri după amiază asupra Ucrainei au provocat cea mai gravă pană de curent de până acum. Capitala Kiev și alte regiuni încă nu au energie, apă și căldură. De o dârzenie care impresionează pe toată lumea, ucrainienii sfidează însă bombardamentele, frigul și întunericul, hotărât să-și croiască drum spre libertate. Ucrainenii încearcă să-și vadă de viață și să meargă la concerte clasice susținute la lumina lumânărilor. Altfel spus, să nu capituleze în fața cruzimii rușilor care se străduiesc zi de zi să le facă viața un iad. Pe ucraineni îi așteaptă cea mai grea iarnă de după al doilea război mondial, pentru că rușii le-au nimicit casele și infrastructura energetică. Numai ieri, după amiază, au lansat 70 de rachete asupra întregii Ucraine aproape simultan, tocmai ca să le sufoce antiaeriana. Unul dintre proiectile a lovit un bloc de apartamente din Vișgorod, o suburbie din nordul orașului. Altele au picat pe străzi cu trafic intens. Bombardamentele au antrenat noi întreruperi de alimentări cu apă și curent, în special în Kiev, unde noaptea temperaturile coboară mult sub 0 grade. Trei centrale nucleare au fost deconectate temporar, iar cea din Zaporojie, cea mai mare din Europa, a fost nevoită să se bazeze din nou pe generatoare diesel pentru a-și alimenta sistemele de răcire și echipamentele de siguranță. People need to realize that we cannot continue counting on good luck to avoid a nuclear accident. La cererea Kievului, Consiliul de Securitate al ONU s-a reunit de urgență la New York. Коли на вулиці мінусова температура, а десятки мільйонів людей внаслідок влучання російських ракет по енергооб'єктах залишаються без електрики, без тепла, без води. Це очевидний злочин проти людяності. Is clearly weaponizing winter to inflict immense suffering on the Ukrainian people. Riposta rușilor e sfidătoare. We are conducting strikes with precision weapons against an energy and other infrastructure which is used for the purposes of military supplies to Ukrainian units with western weapons, ensuring logistical support and communication. Особо подчеркну, ни одного удара по целям в черте города Киев не наносилось. Все объявленные киевским режимом разрушения в городе стали следствием падения ракет иностранных. Același cinism revoltător și în declarația purtătorului de cuvânt al Kremlinului. Руководство Украины имеет все возможности вывести ситуацию в нормальное русло, имеет все возможности урегулировать ситуацию таким образом, чтобы выполнить требования российской стороны и прекратить соответственно все страдания, возможные страдания местного населения. Avem destule rachete pentru toată lumea, a postat pe Telegram vicepreședintele Consiliului de Securitate al Rusiei, Dmitri Medvedev, după ce a vizitat o fabrică de proiectile din regiunea capitalei. Действительно, все сейчас в руках Украины. Если они не хотят гибели, при том огромном количестве людей, если они хотят, тяжело, сложно, трудно, но надо, если они этого хотят, надо восстанавливаться, надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Российский террор призвів до блекауту, причому не тільки в Україні. В сусідній Молдові також зникло світло. Енергетичний терор – це аналог застосування зброї масового ураження. De peste 3 săptămâni, România asigură 80% din necesarul de electricitate al Republicii Moldova, dar curentul românesc parcurge până la consumatorii moldoveni o cale riscantă. Vine printr-o singură linie de înaltă tensiune care trece prin sudul Ucrainei și prin regiunea transnistreană. Interconectările directe dintre România și Republica Moldova sunt total insuficiente. Chiar dacă România oferă electricitate Moldovei, o parte semnificativă merge prin Ucraina și este ca atare expusă acestor atacuri. Există planuri, se lucrează la ele și am speranța ca în scurt timp, nu în câteva săptămâni, dar în relativ scurt timp, aceste chestiuni să fie net îmbunătățite.
În altă ordine de idei, o firmă asociată lui Evgeni Prigojin, șeful mercenarilor Wagner, a lansat o amenințare macabră la adresa Parlamentului European după ce eurodeputații au adoptat cu o majoritate covârșitoare o rezoluție care declară Rusia stat care sponsorizează terorismul. Într-o filmare care circulă pe canale rusești, vedem o cutie de vioară, chipurile, o servietă cu informații, pregătită pentru Parlamentul European, care nu conține nici dosare, nici instrumentul muzical, ci un baros însângerat. Dar europenii refuză să se lase intimidați. We are working hard to hit Russia where it hurts, to blunt even further its capacity to wage war on Ukraine. And I can announce today that we are working full speed on a 9th sanctions package. And I'm confident that we will very soon approve a global price cap on Russian oil with the G7 and other major partners. We will not rest until Ukraine has prevailed over Putin and his unlawful and barbaric war.